episod de Critical Ops. Din păcate nu putem. Odată o să începem să filmăm pe CSGO, dar acum Critical Ops și asta ce putem și noi. Să facem un video mai lung de Critical, pentru că data trecută nu l-am făcut așa lung, deci dar dacă vă place seria mea, dați un like și ne vedem. Așa, hai să dăm, să ne intre. Hai să vedem pe aici. Dau câteodată cu degetul. Apa. Bun, haideți. Dacă m-a apărut așa, să nu vă temeți. Așa mă apare, pentru că așa mă apare că dacă eu mă joc pe mapă și intru atunci înapoi, după ce am închis telefonul și astea, o să rămână, cum să vă spun, așa partea aia. Bun, înainte să intrăm pe mapă, ce mapă, haideți pe asta. Asta e destul de faină mapa, să știți, mie mă place. Adică, eu sunt mereu primul loc, sunt unii mai buni, unii mai duși și e nasol dacă nu știi să te joci Critical și nu vrei să-l încerci. Trebuie să intri pe măpi ce te antrenezi, apoi cu aia ce și mai bine și mai. Da, e foarte greu chestia. Da. Hai să vedem. Să reușim să le dăm. Nimeni până la urmă. Bă, dar ăștia să moară între ei, nu luăm. Apoi și noi nu găsim pe nimeni. Da, m-am gândit la asta. Să-l văd. Bă, dar ăștia cât să mă ajungeți? Oare? M-am rupt. Depinde de armă și cum joci. Da, hai să vedem. Scuze că mai apare așa din greșeală, eu mai dau cu degetul. Asta e, mai dau, uite, ca acum, vedeți? Shit. Da, m-am așteptat să trag. Hai să vedem. Nimeni poate. What a fuck? De ce ne omoară în ultimul hal? Deci noi suntem chiar ultimul loc. În fine, hai. La fraire. Bun. Mamă, ce sniper m-a dat la ea. Nu am văzut? Ok, când dau pe sniper și nu mi l-a luat. Înțeleg după. Înainte să mergem pe luptă.
Ok, iarăși. Locul... Mamă, chiar al doilea. Bun, haideți să vedem. Trebuie să fim primul loc. Da, ne omoră foarte tare ăștia. Hai să vedem dacă filmează. Bun, să vedem. Da, uite ce-am văzut. Câteodată te mai omor, câteodată nu, depinde cum joci. Vezi, dacă mă uitam în spate, reușeam să-l rup, dar da. Am să mai jucam o rundă și cam atât o să facem pe episodul acesta. Și hai să vedem. Și n-a reușit 5. Mamă, dacă reușeam 5. Gândiți-vă. Reușeam 5. Mamă. Eu o să încerc să fac 12 level să pot să-mi iau carambitul. Dacă vrei să-l ai acum la 4, 5, la cât vrei, tot trebuie să mor foarte mulți cu cuțitul. Când termin cu... Hai să vă arăt. Ca să vă arăt direct. Nu vă mai spun. Vedeți, eu am de-abia unul. Dacă faceți 6 la cuțit, aveți să vă poate pica așa color sau să-ți pice un carambit. Mie m-a picat culoare șmecheră și așa arătă foarte bine. Da? Mie îmi place oricum ar fi. Sau bricea acum. Arăta bine, dar hai, înainte să-i dăm pe rundă pura asta pe cea mai ăsta, că primim mai multe acolo. Și mai fain. Să primești mai mulți bani. Nu. Nu primesc bani. Nu primesc bani. Primesc level și... Cum se spune? Să pot să ajung la cochesa aia. Nu știu cum să vă spun. Nu știu să vă explic. În fine, mă gând... Cercați voi să... Ok, primul loc. Ce mai fac așa? Bun, hai să vedem. Dacă mord în prima instantaneu, fiu ultimul loc. Depinde cum tragi. Dacă omor o tonă, tot primul loc o să fie. Mamă, ce trage! Ești nebun! Ce trage! Asta e prost! Unde îl? Uite! Da, hai. Nu te crede, dai la unul cuțit. Mai ăsta-i. Hai. Bulungiu. Reușeam. Mă credeți că reușeam dacă nu era fraierică. Nu șarcanul. N-am ce să-mi iau. M-aș lua M4 S1, dar din păcate nu pot. Nu M4 S1. Că nu pot M4, că nu există pe Critical M4 S6. Fuck is this, nu. Nu intră. Bomb has been planted. The bomb has been planted on B. Nu te cred.
Hai, capul meu, nu reușim. Măcar dați fi primul loc. Ăla reușește să-i omoare pentru că... Da, pentru că dacă nu e eu sniper, nu mai reușește. Sper să-i iau pe toți. Nu are cum. Nu te cred că mai iau cu M4. E prost. Asta. E la flash. Ai, de capul meu. Bomb has been planted. Bun, hai să vedem. Cum a trecut ăla pe jos și nu a observat. Am așteptat că o să mă... Nu o să reușim să fim primul loc dacă nu reușesc eu să intru pe ei. Am o idee, dar dacă nu cred că o să meargă prea mult. O să mor, dar... Da, aș omorâ 2. Deci, dacă aș omorâ 2... Opa. Hai să dăm înapoi. Mai ies câteodată așa, fără să vreau. Sper să nu mor. Este... N-am murit. Hai mă, și cu asta mă ia. Spre mine. O să fiu mort. Tata. Dar... Iarăși. Dar da. În fine, hai să ne luăm și noi armă. Sunt pe 90. Vedem cu pe 90 la ei. Dar nu cred că o să pot să-i rup cu monstru. Statea asta. Nu mai ai oră. Dale. Stai, nu un pic. Nu mai ai nicio oră? Stai, măi! În fine, hai să vedem. No. E și nasol. Bun, cam atât pe azi. O să facem noi o serie de... Hai să la 10 am ajuns. Abia aștept să ajung la 11. Să am poza nouă cu Albina, apoi 100. Altă poză șmecheră 107. Ia. Este tot. Bun, și cam pe atât pe azi. Ne vedem data viitoare. Pa!